Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. De săptămâni întregi, numele lui Ata Yıldız circulă în lumea divertismentului, nu doar pentru talentul său, ci și pentru un detaliu care a început să atragă prea multă atenție: distanța sa aparentă față de Zlatirkoglu. Cei care i-au văzut schimbând priviri discrete și tăceri care vorbeau de la sine se întreabă acum cu voce tare ce s-a întâmplat între ei. Ata, mereu rezervat, a făcut recent o declarație care a stârnit și mai multe semnale de alarmă. Uneori, ca să ai grijă de ceea ce simți, trebuie să te distanțezi. Dar despre ce anume vorbea? Zvonurile s-au răspândit ca o furtună neașteptată. Presa s-a grăbit să speculeze, iar fanii au început să pună cap la cap scene, gesturi și chiar pauze în interviuri. O singură întrebare a devenit un subiect în trend pe rețelele de socializare: ce i-a separat? Pentru că ceea ce părea o apropiere sinceră s-a transformat treptat într-o absență flagrantă. Nimeni nu le-a mai văzut pe Ata și Zlatirkoglu împărțind spațiul ca înainte. Nici o fotografie întâmplătoare, nici o vorbă supărată la evenimente. Tăcerea vorbește și în acest caz țipă. Pe platourile de filmare unde cele două s-au întâlnit, atmosfera s-a schimbat. Martorii afirmă că nu mai există glume comune sau complicități la vedere. Chiar și salutul a devenit formal, distant. Ata, care obișnuia să aibă un zâmbet ușor când Zlatirkoglu era prin preajmă, acum își păstrează o expresie imperturbabilă. Zlatirkoglu, la rândul ei, nu a comentat, dar privirea ei a devenit mai introspectivă. Unii susțin că această înstrăinare are mai multe emoții ascunse decât vor oamenii să recunoască. Ceea ce îi nedumerește cel mai mult pe cei care le-au urmărit cu admirație este lipsa unui motiv clar. Nu a existat nicio discuție publică sau declarații contradictorii. Nu există scandaluri, ci doar o distanță care pare un gol între doi oameni care au împărtășit cândva o armonie greu de falsificat. Și asta alimentează misterul. Pentru că atunci când nu există explicații, imaginația face restul. Cei mai devotați fani refuză să accepte că totul s-a terminat, dacă a început vreodată ceva atât de brusc. Teoriile variază de la o neînțelegere profesională la o dragoste neîmpărtășită. Unii spun că Ata a preferat să se retragă pentru a nu interveni în viața lui Zlatirkoglu, care trăiește un moment stelar în cariera sa. Alții cred că ea este cea care s-a distanțat, concentrându-se pe proiectele sale și pe pacea personală. În culise, tensiunea este palpabilă. Deși totul este realizat profesional, unii spun că scenelor comune, atunci când există, le lipsește scânteia pe care o avea odinioară. Firețea a dispărut, iar în locul ei este o grijă excesivă de a nu depăși granițele. Ca și cum cei doi ar fi construit un zid invizibil între ei, unul care nu permite nici măcar un contact accidental. În ciuda a tot, Ata Yıldız rămâne neclintit în eforturile sale de a evita controversele. Stilul său elegant și discret l-a protejat de speculații inutile, dar de data aceasta, tăcerea sa a fost interpretată ca un semn de durere. Sunt lucruri care e mai bine să fie lăsate în umbră, a spus el într-un interviu recent, fără a da nume, dar sugerând că există ceva mai mult decât evident. Această frază a rezonat ca un clopoțel printre urmăritorii săi. Cât despre Zlatirkoglu, atitudinea ei este o enigmă și mai mare. Fidelă formei sale, ea nu a ridicat întrebări emoționale și nici nu a permis camerelor să-i privească în viața privată. Dar cei care o cunosc ne asigură că energia ei s-a schimbat. Râsul ei este mai scurt, privirea mai distantă. Ca și cum ar purta înăuntru o conversație neterminată, un rămas bun care nu a fost niciodată rostit. Cuplul care odată stârnea vise pe rețelele de socializare este acum abia o amintire. Dar acea amintire încă bate puternic.
Montajele de fan, videoclipurile compilate și citatele visătoare nu au încetat. Se înțeleg fără cuvinte, spuneau ei. Acum, tăcerea pe care o împărtășesc pare mai mare decât orice conversație pe care au avut-o odată. În ultimele săptămâni, rețelele de socializare au fost pline de nostalgie. Utilizatorii își amintesc de interviuri în care au râs împreună, momente surprinse de camere care au arătat o complicitate naturală. Astăzi, aceiași utilizatori scriu mesaje de speranță, cerând împăcare, o reuniune, un cuvânt care să spargă gheața. Este imposibil să nu te întrebi dacă această distanță este definitivă sau doar o pauză. Istoria divertismentului este plină de distanțe care au fost închise cu o privire. Și, de asemenea, de tăceri care păreau eterne. Adevărul este că între Ata și Slatircoglu există ceva care, deși nenumit, rămâne prezent în atmosferă. Cel mai intrigant lucru este că nimeni nu a negat nimic. Nici nu au confirmat, nici nu au negat nimic. Totul se mișcă într-o ceață a posibilităților, într-un tărâm al nimănui unde ceea ce a fost nu poate fi numit, dar nici nu poate fi uitat. Această ambiguitate este tocmai ceea ce menține vie curiozitatea colectivă. Unii prieteni apropiați au sugerat că ceea ce îi separă pe Ata și Slatircoglu nu este lipsa de afecțiune, ci un exces de sentiment. Că uneori, ceea ce iubim cel mai mult este ceea ce ne temem cel mai mult. Și că, în această frică, mulți preferă să păstreze distanța decât să riște să piardă totul. Ar putea fi acesta cazul? În interviuri individuale, ambii au vorbit despre dragoste în moduri similare. Ca ceva ce necesită curaj, timp și adevăr. Poate că se află în vremuri diferite. Poate că nu este momentul, nici locul. Dar există ceva incontestabil. Istoria dintre ei, chiar dacă rămâne nespusă, este scrisă în amintirile celor care i-au urmat. Între timp, titlurile continuă, întrebările se repetă, iar răspunsurile nu vin niciodată. Dar printre rândurile acestei distanțări se află o poveste. Una care poate nu are nevoie de explicații, pentru că a fost deja spusă cu gesturi, priviri și tăceri. Și uneori, asta este suficient pentru a înțelege totul. Viitorul este o pagină albă, iar în cazul lui Ata și Slatircoglu, încă mai rămas cerneală în stilou. Poate că această distanță este doar o pauză înainte de un nou capitol. Sau poate este sfârșitul unei povești la care mulți au visat altfel. Dar, între timp, cu toții continuăm să ne întrebăm. De ce este Ata Yıldız atât de departe de Slatircoglu? Pascali